Bună ziua și bine ați venit în studioul nostru la PS News. Bună ziua. Domnule Tudorache, candidat deocamdată, da, râdeți pentru că iată cum vin breaking news-urile peste noi. Tocmai am aflat că un alt candidat al PSD-ului, domnul Negoiță de la sectorul 3, a fost chemat acolo. Așa că, sigur, propusesem să începem altfel, dar vă întreb direct, mai aveți curaj să candidați din partea PSD-ului astăzi? Da, eu am curaj. Voi candida. Sper ca până pe 24 să depunem candidaturile, toți colegii. Ca și dumneavoastră, am aflat în dimineața asta de Robert Negoiță. E adevărat, zvonuri erau în ultima perioadă. Vom vedea ce se întâmplă și care vom rămâne în picioare să candidăm din partea PSD-ului la sectoare și la primăria capitale. Simțiți povestea asta ca o prigoană îndreptată exclusiv împotriva PSD-ului? Nu, până la urmă a fost și mișcarea cu Ludovic Orban, nu, care... Nu cred că e o prigoană. Bănuiesc că justiția își face treaba cum spunem, nu știu acum cât de bine, cât de... Da, își face treaba, datoria noastră e să rămânem în picioare. Mă refer la noi, la politicieni. Dacă te simți cu musca pe căciulă, te dai la o parte. Dacă nu, rămâi în joc. Eu rămân în joc. Am înțeles. Revenind la candidaturii, PSD-ul a, și nu doar PSD-ul, a avut o strategie cel puțin atipică, să-i spunem așa, de a lansa foarte târziu numele pentru primării, mai ales în București, dar și în țară. A fost asta un handicap pentru candidați? Nu a fost o strategie, așa s-a întâmplat. Deci, inițial a fost negocieri aproape o lună și jumătate cu colegii de la ALDE. Nu s-a ajuns la o înțelegere. E adevărat, colegii de la ALDE sau Tăriceanu cerea în mod special sectorul 1 și al sectorului, mi se pare că sectorul 4. Din punctul meu de vedere, cereau prea mult. Un partid relativ mic ALDE cereau două sectoare din București. Deci nu s-au ajuns la o înțelegere. Noi ne-am înțeles, noi PSD-ul ne-am înțeles în mai puțin de 24 de ore cu colegii de la UNPR și am hotărât să mergem împreună. Chiar peste câteva ore noi vom semna protocolul cu colegii noștri de la ALDE într-un mediu festiv, ca să zic așa. Deci ne-ați dat și o știre. Ideea e că astăzi semnați protocolul și practic faceți și o lansare mai oficială lansarea candidaților astăzi în jurul prânzului. Am înțeles. Asta e o noutate, să spun așa. Va veni și doamna Firea, înțeleg, acolo. Cu siguranță. Vor veni toți candidați, mai puțin cei care nu pot ajunge din care motive personale. Ajunge, să sperăm că vor ajunge tot 6 plus doamna Firea. V-aș întreba tot legat de acest aspect. Totuși, până la lansarea aceasta oficială, atât dumneavoastră la sectorul 1, cât și domnul Mutu la sectorul 6, ați părut așa că ați furat startul, în sensul că v-ați pus ceva panouri electorale în sector, ați venit cu un mesaj. PSD-ul la nivel de capitală nu are încă un mesaj sau un slogan, să spunem așa. Ați simțit nevoia să faceți acest lucru datorită, să spunem, sau din cauza apatiei partidului, sau pentru că pur și simplu aveați poate o luptă mai grea la sector și ați vrut să... Eu mă uit în primul rând la mine în ograd, de la sectorul 1. Contracandidații mei de la sectorul 1 au plecat înaintea mea, mă refer cu bannere, cu mesaje, cu panotaj. Și din cauza asta a trebuit să fiu și un joc, deci a trebuit să mă raliez la situația din sectorul 1. Și din cauza asta, poate eu am început mai repede decât ceilalți colegi. Mă refer la sectorul 2, care am acum vreo săptămână, deci după ce s-a întâmplat cu domnul Onțanu, a intrat în joc. La sectorul 3, primarul în funcție, Robert Negoiță, nu cred că avea nevoie să-și pună sau să-și facă o publicitate electorală. Sectorul 4 își face din câte știu. La sectorul 5 tot așa a fost cu Rizea, s-a plecat Rizea. Într-adevăr, cred că cel mai avantajat dintre toți candidații de la PSD este Gabriel Mutu, care el a avut drumul lui. Cei de la ALDE n-au solicitat sectorul 6, deci el și-a făcut campania. S-a vorbit și la dânsul, dacă nu mă înșel. Erau doar zvonuri, deci oficial
Tăriceanu nu a solicitat să aibă candidat la sectorul 6. Deci a cerut nu, doar n-a solicitat domnul Tăriceanu, dar se vorbea de un alt candidat la un moment dat susținut, dacă nu mă înșel, chiar independentul Florescu. Da, nu. Deci au fost discuții undeva în noiembrie-decembrie și la noi în partid din acea lună s-au închis discuțiile sau zvonurile cu candidatul Florescu. E adevărat, era candidat la sectorul, era membru de partid la 4, dar până la urmă a fost exclus din partid. Deci din noiembrie Gabriel Mutu știa foarte bine că el va fi candidatul PSD-ului. Haideți să revenim la sectorul 1. Născut și crescut în sectorul 1. Da. Asta este unul din sloganul nostru, cel puțin până acum. Da, poate îl detaliem. Sunteți născut în sector... Exact, poate să zic așa, mai exact, m-am născut la maternitatea la Elias. Botezul l-am făcut la Cașin, deci locuitor al sectorului 1. Ca să zic, primul domiciliu a fost undeva prin spate pe la 1 mai și aici mi-am mare parte din cei 52 de ani mi-am petrecut în sectorul 1. Tot la sectorul 1, cum mai stați din punct de vedere al susținerii? Aveți filiala acolo luată? Da. Mi-amintesc că la începutul lui 2015 au fost oarește tensiuni. Nu, 2013. Da, au fost oarește tensiuni. Am fost 8 ani, deci din 2005 până în 2013 am fost președintele filialei. Au fost 2 ani în care a venit Cătălin Ivan, în apropiata lui Victor Ponta, după care, sau în urma rezultatelor dezastroase de la prezidențiale, a făcut pasul înapoi sau l-a retras Victor Ponta și eu am revenit. Deci în momentul de față aveți atât susținerea mare a conducerii, cât și o organizație bine consolidată. Organizație pe care o cunosc de mulți, mulți ani. Spuneți-mi, să facem un joc de imaginație, spuneți-mi dacă mâine ați fi ales primarul sectorului 1, care este proiectul de suflet, să-i spunem așa, al dumneavoastră, primul. Sigur că o să-mi spuneți că sunt multe de făcut, dar primul, cel mai important lucru pe care l-ați face de mâine începând. Da. Pot spune, în 2012, când eram în USL, am mers pe stradă cu Andrei Kliman, primarul în acel moment. Un proiect al USL-ului care în ultimii 4 ani nu și-a găsit o rezolvare era reabilitarea termică la case. Deci nu s-a reabilitat o casă, cu toate că a fost o propunere a USL-ului din 2012 și nu s-a putut realiza. Deci eu sper, dacă voi primi votul cetățenilor sectorului 1, sper ca în acest an să reabilitez primele case în sectorul 1. De ce vă spun acest lucru? Pentru că și în urmă cu 4 ani și acum, cetățenii spun, de ce suntem diferențiați? Noi care stăm la casă cu cei care stau la bloc. Cei care stau la bloc au primit din partea primăriei această reabilitare gratis și noi la case nu. Și au dreptate, deci și unii și alții sunt cetățeni ai sectorului 1 și eu așa văd. E ceva normal ca primăria să implice și la populația care stă la case, știind foarte bine că cam jumătate dintre cetățeni stau la casă în sectorul 1. Ați amintit în răspunsul nostru de mai devreme persoana domnului Kliman, fostul primar. Și am să vă rog, dacă tot ați vorbit de el, să facem o scurtă radiografie cum vedeți dumneavoastră activitatea sa din ultimele două mandate la primăria sectorului 1. Deci pot să vorbesc mai mult de penultimul mandat, pentru că o bună parte din acel mandat eu am fost viceprimar al sectorului 1, mai precis 3 ani și jumătate, cam așa am fost, urmând unele, sau au fost unele neînțelegeri și a trebuit să părăsesc postul de viceprimar. Au făcut lucruri bune, cu siguranță, sau proiecte au fost foarte bune începute de Kliman, eu vreau să le continui. De exemplu, mergeam pe stradă zilele trecute și lumea m-a întrebat, domne, gunoiul va fi în continuare gratuit? Da. Deci tot ce s-a câștigat, tot ce au câștigat cetățenii în sectorul din partea primăriei, rămâne în continuare, sau eu rămân fidel acestor drepturi câștigate de locuitori și altele noi cu care eu vin, sper să le
să le, cum să spun, să le câștig susținerea cu proiectele noi pe care eu. Da. Legat de ultimul mandat, fără să fiți implicat în el, cum s-a văzut din exterior ca management? Unii spun că a fost un primar bun, alții că ar fi intrat într-un anumit tip de mafie. Știți cum? Depinde cum privești paharul, partea plină sau partea goală a paharului. Eu, ca și adversar politic al lui Andrei Chiriman, e greu să mă pronunț. Cetățenii pot spune cum a fost în ultimul mandat. Ceea ce știu, că el nu mai dorește să candideze și nu, chiar nu vreau să comentez, pentru că nici nu știu și tot ce știu e din presă. Și spuneți-mi, sectorul 1 are o particularitate, în sensul că pe lângă populația sa de bază, în fiecare zi acolo migrează un număr foarte mare de persoane către locuri de muncă în special. Da. Asta înseamnă că pe perioada de lucru, să spunem de la ora 9 dimineața până spre după masă, există o problemă reală din punct de vedere al populației, al locurilor de parcare și așa mai departe. Da. Cum vedeți rezolvată această problemă? Pot să vă spun viziunea mea. Eu, de exemplu, am mers foarte mult în ultima perioadă pe teren. M-am întâlnit cu președinții asociațiilor de locatari și am identificat anumite zone unde s-ar construi aceste parcări. Eu zic că cele mai fiabile în momentul ăsta sau mai ușor de realizat sunt parcările supraterane. Deci dacă acele spații sau terenuri sunt ale primăriei sau primăriei capitalei, cu siguranță acolo vor fi construite parcări supraterane. Singurul primar care a realizat, din câte știu eu, în ultima perioadă sau în sectorul 6 s-au realizat unele parcări supraterane și chiar dacă sunt scumpe, ele sunt utile în momentul ăsta. Chiar spuneați, numărul mașinilor în ultimii ani a tot crescut și locurile de parcare sunt insuficiente. Există anumite probleme. Chiar spuneați cum văd cetățenii ultimul mandat al lui Chiriman și acum am adus în timp ce vorbeam. Mergând prin zona București și Noi Chitila la Dămăraia, acolo s-au construit blocuri între case. Principala problemă sunt locurile de parcare. Și nu numai că s-au construit blocuri între case. Știți că atunci când se dă autorizația de construcție pentru un bloc, trebuie să aibă și un număr de locuri de parcare aferente la subsolul acelui imobil. Ce au făcut? Bine, cu acceptul angajaților primăriei, au desfințat parcările de la subsolul blocurilor și au făcut tot locuințe. Și gândiți-vă la un bloc care are o deschidere de 40 de metri la stradă sau 30 de metri la stradă, nu are nicio loc de parcare subteran și, nu știu, dacă sunt 15 familii în acel imobil, trebuie să-și parcheze mașina pe o distanță de 30 de metri. Ceea ce... Cine a dat autorizațiile astea? Primăria de sector? De sector, mare majoritate de sector. Deci ăsta este o bilă neagră al ultimului mandat al lui Andrei. Apropo de interferența asta... Și nu de asta, nu autorizația, că de fapt, de exemplu, s-au dat autorizații pe plus 2, dar de fapt acel imobil au mai răsărit încă 2 etaje peste. Problema cum s-au legalizat acele 2 etaje peste. Deci au fost niște abuzuri din partea celor care s-au aflat în spatele lui Andrei Chiriman în ultimul mandat. Apropo de interferența asta de suprapunere a responsabilităților, mă gândeam tot legat de activitatea fostului primar. În sectorul 1 aveți mai multe parcuri, dar inclusiv cel mai mare parc al capitalei, mă refer la parcul Herăstrău. Care nu ține de... Nu aparține de dumneavoastră, este al administrației Lacuri, Parcuri și Agrement de la Primăria Capitalei. Însă mi-amintesc scandalul teraselor și al construcțiilor de acolo. Cred că era, dacă nu ultimul sau să fi fost celălalt mandat al primarului Chiriman, a fost un scandal legat de faptul că o parte dintre acele pontoane și terase primiseră autorizație de construcție și de extindere tocmai de la primăria sectorului 1. Deci nu mă refer la parcul în sine și la gestionarea parcului, ci la construcțiile din parc. Exact. Asta vă spun, nu că aparține primăriei de sector, dar autorizațiile au fost date sau avizele respective. Avizele. Nu toate din nu toate construcțiile aveau autorizație de construcție, avizele erau luate de la primăria de sector și țin minte
mulți ani în urmă, ca să fie și angajații primăriei în legalitate, veneau la o anumită perioadă de timp, le dădeau amendă și câteva luni puteau să stea liniștiți până primeau următoarea amendă. Situația asta mai există în momentul de față din punct de vedere legislativ? Tot așa este procedura? Da, da, și tot așa. Și practic, dacă veți deci ajunge normal, primar, deci, va trebui să aveți normal. Deci mi s-ar părea normal dacă aparține un parc, dacă aparține de primăria capitalei, ar trebui ca toate autorizațiile să fie date de primăria capitalei, să-și asume cap-coadă. Asta înseamnă că dacă ajungeți primar, va trebui să gestionați și acest cartof. Cu siguranță și sper ca să am un dialog, dacă primarul general, și sper ca primarul general să fie de la PSD. Vrem să vă întreb și chestiunea asta. De la PSD în persoana doamnei Firea, cu siguranță că această suprapunere să dispară. Aceeași problemă, vă spun eu, aceeași problemă există și pe lângă Parcul Bazilescu din București noi, pentru că în ultim există zonă, e o zonă protejată și autorizațiile trebuie date de Primăria Capitalei. Și adică o stradă o dă Primăria Capitalei, o stradă o dă Primăria de Sector, e ceva care... Care e viziunea noastră scurt cu privire la Parcul Herăstrău astăzi? Se pare prea populat de terase, restaurante, pontoane sau trebuie să-și găsească și ele locul acolo atâtea cât sunt în momentul de față? Cum o vedeți noastră? Eu zic că dacă este o terasă trebuie să fie amplasată legal. Deci dacă legea îi permite, eu zic că își are locul. Dacă legea nu îi permite, deci noi trebuie de fapt să umblăm la lege, la cele hotărâri de Consiliul General și Consiliul de Sector, să le permite sau nu le permite. Deci, nu știu, acum, dacă vorbesc cu un cetățean, poate să spună, domnule, vreau să vin în parc, nu vreau să fie terase. Dacă vorbesc cu altul, o să spună, vreau terase pentru că n-am unde să stau. Dar, până la urmă, trebuie să respectăm legea și... Ați vorbit de, până la urmă, tandemul pe care l-ați face cu primarul Capitalei, dacă va fi de la PSD. Dar ce veți face dacă dumneavoastră veți câștiga la sectorul 1, dar primarul general al Capitalei va fi de la alt partid, opoziție și ea, iarăși o problemă? Ar cântări mult asta în realizarea proiectelor dumneavoastră la sector? E adevărat că ar crea un disconfort pentru orice coleg de la celelalte sectoare. E de preferat ca și primarul general să fie de la același partid. Dacă nu, cu siguranță va trebui să existe un dialog și la sectorul 1 cu primarul general și la celelalte sectoare, pentru că până la urmă e adevărat, noi am venit ca reprezentanța unui partid, dar fiind votați de toți cetățenii, trebuie să muncim pentru toți cetățenii. Deci nu trebuie să creăm animozități că unul e de la alt partid, eu sunt de la alt partid. Deci până la urmă trebuie să ne punem la masă și să găsim soluția corectă pentru locuitorii sectorului 1. Domnule Tudorache, pe finalul interviului nostru aș vrea să vorbim un pic și despre o latură mai sentimentală. Cum arată familia Tudorache? Da, întotdeauna eu am ținut familia undeva mai departe. E ceva personal. Am o fetiță de 10 ani. Să vă trăiască. Vă mulțumesc. Mă ocup împreună cu soția mea de creșterea copilului. Deci prea multe nu pot să spun, decât că vreau să o țin departe de politică, pentru că chiar prefer să... Din această perspectivă, cum vede familia noastră intenția de a candida și până la urmă riscul ca ajungând primar să faceți poate rabat la momentele de familie? Da, mi-a spus foarte clar să mă gândesc foarte bine, mai ales după toate problemele celorlalți candidați cu justiția, dacă fac bine, dacă e ceea ce îmi doresc. E adevărat, e ceea ce îmi doresc și în 2008 am dorit să candidez. Am candidat, dar n-am avut șansa să ajung primar. Dar, nu știu, eu fiind născut aici în sectorul 1, întotdeauna parcă vrei să faci ceva și pentru locul tău, locul unde te-ai născut. Dacă mă uit, mergem prin țară și vedem o comună foarte frumoasă. Sunt oameni care muncesc în străinătate, dar până la urmă vor să-și lase amprenta acolo unde s-au născut. Eu vreau să-mi las amprenta
dacă cetățenii sectorului 1 îmi dau această șansă, să-mi las amprenta și în sectorul 1. Vă doresc succes cu acest demers și vă mai așteptăm cu drag de câte ori avem subiecte noi de dezbătut la PS News. Vă mulțumesc!